Salutare la toți și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem din nou farm pe Kara, partea a doua, dar din păcate Robert, din cauza că era de pe laptop și mă luptam cu el, pentru că I don't know why, a dat pe G, că asta, în timp ce spamea F-ul pentru că el se credea șmecher și credea că poate să mă bată, în timp ce dădea pe F a apăsat pe G și și-a dat ultimata și din cauza că și-a irosit ultimata și n-a reușit să mă omoare, i-am început să-l atac și da, apoi a dat range quit și acum suntem doar noi doi, eu cu Georgica. Hai mă! Ok. A început să plouă. By the way. Bă, da, vorbește. Că poți să vorbești. În fine. Oh! Haha! Oh! Oh, no, ne! Oh my god. Cum? Bravo, că ești în viață. Bro, dar asta nu poate să tacă. Lila asta. Cum? Cum n-ai bat? Mort, was mort, was mort, I'm dead. Eu mi-aș da ultimata ca să-mi dau revive, dar asta, dacă îmi dau ultimata... Nu știu ce să... Da. I'm dead. And you're dead. De ce? De ce ai reintrat? Opa! Ha! Kara, ha! You're so at this game. You're so Carla is after the game. Fa! Da mis. Fa! Oh. Oh my god. Ha ha. Ok, știi ce spun, Kara? Să nu mai fii Mihai Viteazu și să intri direct în mine, pentru că... Oli moli! LOL! Oh, nu! Bravo, i-ai dat... Au! Doare!
Au! Ops! Oh, scuze! Oh! Oh, shit! Scuze! I didn't mean to do that. To let you die. Cum? Cum îmi dă cancel la bloc? Și attack. Like this, Kara. It's a damn shit. Kara. Am dat waste la move-uri amândoi. Și eu și Kara. Kara is dead. Kara. Oh no, I'm dead. No. What do you mean, deadish? Bro, este partea mea. Nu este partea ta, fac de shit out of her. E partea mea. Au, damn. Oh damn! Oh no! Dai counter! Ok, îi dau eu dacă pot. I'm dead. Okay, she killed me. Aoleu, I'm super dead. And what are you looking at? Treci! Nu trebuie să mă aștepți. Trebuie să-i dai damage. Brace down! Brace down! Au! Oh my god, i-ai dat cancel la move-ul ăla OP. No. Hihi, haha, huhu, hihi. Nu chiar. Oh, no. Fugi. I hate you. I flipping hate you. You know what? It's time for you to die. Oh no. Kara. Oh no.
Opa! You're dead! You're dead, Mabo! I'm sorry! I'm sorry, Kara, you're dead! I'm sorry! I'm super sorry! But you're dead! You're gonna be dead! By my brother! Let's cook! Oh no! Oh no! Oh no! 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 I'm dead. Ți-a mirosit-o Yoshi, Kara. What the heck is doing? Ți-a dat cu atonement. Ba da, ți le văd că ai 4 mâini. Pentru că ți-ai dat awakening-ul ăla. Ai aura aia. Bro, I hate you! Nu! Kara! M-a luat la combo. Hello? What are you doing? Oh damn! No! Oh damn! Bro, dar Kara de când a devenit atât de bună? Kara își bate joc de noi, by the way. Care eu astăzi am desenat-o. Chiar mi-a ieșit foarte bine desenul. Oh no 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 no! Oh no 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 no! Oh no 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 no! Oh damn! Oh, scuze! Scuze, I didn't mean to do it. You're dead. Ah. Bro, ea nici măcar nu mă atacă. A intrat Bloodwood. A intrat Patrick. A intrat un prieten de-al nostru. A intrat Patrick. Da. A intrat Patrick Star. Oh no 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 no. I'm dead. I'm super dead. Oh no no. Ce? Adică
Pentru că suntem prieteni și suntem best friends și îmi cer scuze pentru că te-am făcut să dai range, dar trebuie să respecti regula videoclipurilor. Știu, bă, dar și am dat din greșeală. Au, Ha! asta. Cara, you're dead! Georgica, I hate you! Why did you... Da? Păi oricum noi filmăm. Ah! Nu, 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 nu! Special help! Special help! Băieți! Mor! Bine, dar totuși, să fiu sincer, din greșeală am dat. Păi da, știu că ai dat din greșeală. Shut up, Cara! Just shut your bitches up! Please just shut the fuck up! Silence, shut the fuck up! Please just shut the fuck up! E, nu mi-a. Bro, de ce? Eu nu. Dar chiar aș vrea să-l atac pe Patrick. Do not do that, Cara! Do not do that! Not good girl! Băi, ok, dacă l-atac pe Patrick. Nu! Nu e ok! Și nu mai întrerupem videoclipul. Nu mai întrerupem videoclipul. Cu chestiile tale de bebeluș. Like for el acum. Dă-mă la Cara! Așa. Da. Încearcă să o ataci pe Cara. Poate dai... Ce chestii de bebeluș? Shut up. Oh my god. Why did you attacking me? Oh, no, no. Cara. Oh my god. Bă, dar mai e 17 viață. Please don't die. Oh my god, I'm dead. I'm dead. Păi de ce? Damn, I'm getting cooked. Georgica, dă-te. Damn, I'm getting cooked. I'm super cooked. Jur eu că fix acum a intrat totul și praf. Și fac. Nici măcar nu știu ce e nivelul ăsta. Pare să moare He's dead. He's dead. He's dead. Let's go. He's dead. Ajută! He's dead. Huh? Like a thinker, every drop I drink her. You know, soda pop, my soda pop. You know, I can drink her, every drop I drink her. Sigur că ajungem primii. Ioi, Ia, hai să văd ce mult am luat. Acum vine și ăsta. Ce vrei, mă? te ajut? Nu, are... LOL! Marcina. LOL! LOL! LOL!
plăcut episodul de azi, nu uitați să apăsați butonaj de like și de subscribe. Eu am fost Anastro Pink și ne vedem la următorul episod. Și scuzați că se aude calculatorul meu, dar e plin de praf, trebuie să-l curăț. În fine.